Dragonașul cel viteaz, de Margareta Gheorghe. Asimilat de nori, un dragonaș viteaz vedea încetişor cum umbra îi plutea departe înspre zări. Slăbit de remușcări, acesta-i harul lui, să lupte continuu pentru stăpânul lui. Dragi copii, poezia ascultați, apoi puteți să creați, să desenați și să colorați ceea ce voi vă imaginați. Pentru că atunci când creionul colorat desenul îl animă, personajele vor imediat povestea să o spună.